Ca lumea și în galoși. Bă, dă-mă mă dragă de treabă când te vede alea. Hai, Jane, hai, mișcă-te, așa frumos. Mișcă-te mă ca lume. Așa, hai. Vino mă mai aproape, băi. Hai, de la băieții ăia de acolo. Du-te aproape de băieții ăia. Du-te aproape de băieții ăia, băi. Mai aproape, băi. Hai. Hai galoșii jos, băi. Hai, hai. Lasă-te în pula goală, băi. Băi, e nebun. De cauza la galoș, bă, te-ai jos. Hai bă, și la geacă. Păi nu, ăla, că n-a rămas să că nu poate aia. Nu poate la... Bă, dă-l bă Lasă-te galoșii în curul gol, băi, lasă-te mă în curul gol. Dă-mă galoșii jos. Hai mă, Lasă-te mă în curul gol, Janei. Fă-le o poză la băieții acolo. Stai mă, Nicel, stai acolo. Stai că zice el, gata. Așează-te. Stai așa. Fă-te pune pieptul înainte. Farcu, Jane, farcu. Jane, farcu. Farcu. Lasă-l, mă. Mai, bă, dracu, nu l-a întins deloc. Așa. Ia uite ăsta. Aia ce e, băi, săgeata? Ia fi atentă la așa, își pune aia să nu filmezi. Hai bă, lasă-i în curul gol. Adi, mă, măligăndin. Adi, mă, măligăndin. Șterge, bă. Adi, Dar lasă-ți pantalonii jos, dracu, să vadă ca lumea. da, zi arăt acolo. Drept. Hai, Jane, hai. Drept. Tu plutești. Bă, păi pantalonul de acolo. Bă, așa. Când ajunge aici, las pantalonul jos. Și da și cu vestul de pământ. Am și vestul de cap. Ia-i cu vezi că și dă pantalonul. Hai, dă-l, aruncă-l, dă-l în pula mea de fest. Stai, zic că să... Hai, lasă-i în pula goală. Ai făcut? Du-te și lasă-te în curul, nu poți să-l ai acolo. Ce la mea? Crește-l voi și alta acolo, e prea... Bagă-l pantul că am pierdut ăla de la telefon. Asta e. Ce la mea?